Anșoara Logan și-a început vara pe coperta unei reviste, de unde zâmbește larg și îndeamnă pe toată lumea să aibă parte de o vacanță de neuitat. Ce ținute a schimbat prezentatoarea ProTV, dar și care a fost alegerea finală a revistei? Aflăm din reportajul la linii Plângau. Palmieri, cu pălărie pe cap și cu o poftă nebună de vară. Așa am surprins-o pe anișoara Logan, nu într-o vacanță exotică, ci la o ședință foto. Dacă sincer, nici nu știam că în Chișinău putem găsi un asemenea loc cu palmieri, destul de vechișor, aș zice eu, bătrânii, pentru că sunt destul de formați. Da, am adus un pic de Turcia sau Cipru, cred, cel puțin așa pare la prima vedere. Mă bucur că am putut găsi un asemenea loc, pentru că astfel facem poftă și mai mult la oameni de vară și de distracție. Pentru această ședință foto, anișoara a schimbat trei rochii. Este o rochiță într-un stil așa, mai picnic un pic, deși eu nu obișnuiesc să port asta de rochi. De obicei, vara pentru mine înseamnă șorți, tricouri, ghete. În asta îmi place să mă îmbrac și, evident, dacă ajung la un pic de apă, un murmur de izvor, o să-mi de bani. La această ținută, anișoara a purtat și o pălărie, deși, de obicei, nu obișnuiește să le poarte prea des. Nu știu de ce nu m-a apucat pe mine dragostea asta față de pălării, dar îmi place ideea, cine știe, poate într-o zi. În schimb, gențele sunt printre accesoriile ei preferate. Am și mari și mici, depinde de sezon, de ocazie, nu foarte multe, am mai multe rochii cu siguranță. A doua ținută a fost o rochie turcoaz, ce amintește de valurile mării. Cea de-a treia ținută a fost tot o rochie, de această dată una cu imprimeu floral. Este o rochiță de vară, cu siguranță mă caracterizează într-o anumită măsură, pentru că eu mă îmbrac după dispoziție. Pentru o asemenea rochiță am nevoie de o zi tare bună și dacă este mai puțin bună, dacă îmi pun astfel de rochiță, devine ziua mai bună. Prima rochie care a îmbrăcat-o anișoara este una mai elegantă și mai clasică, iar celelalte sunt puțin mai romantice pentru a reda dispoziția și spiritul de vară. Am optat și pentru niște accesorii care sunt pălăria și o geantă împletită din nuiele. Asta e tot. Cele mai importante accesorii de vară. Dacă tot ne-a trezit pofta de vară, nu am ezitat să o întrebăm pe anișoara ce planuri de vacanță are. Mare să fie, plajă să fie și... Da, am câteva variante în cap, dar vedem. Și îndemnăm oamenii în continuare să se uite la o seară perfectă. Într-un final, fotografia care a fost selectată pentru coperta revistei Acorel a fost aceasta.